Namaste. Sunt Șervan Stănescu și îți mulțumesc pentru că particip la acest curs. Cursul de astăzi se intitulează Corpul astral. Corpul astral în literatură. În cursul precedent am vorbit despre primul strat al corpului energetic, corpul eteric. Astăzi voi vorbi puțin despre cel de-al doilea strat al corpului energetic, anume corpul astral. Fără să intru în detalii prea multe, voi aminti că există o literatură destul de bogată în care este abordată tema corpul astral și respectiv tema planului astral. În descrierea acestui video am dat și bibliografia pe care o recomand, deși sunt mult mai multe cărți disponibile astăzi. Cele pe care le-am menționat însă prezintă informațiile din perspective diferite și se completează reciproc. Cartea pe care o consider foarte importantă este cea a lui Scarlat Demetrescu din Tainele Vieții și ale Universului. Chiar dacă terminologia din cărți diferă, cine este decis să studieze cu seriozitate, va găsi corelațiile dintre diferiții termeni utilizați de diferiți autori cu privire la aceleași aspecte ale realității. Recomand de asemenea studiul articolului din Wikipedia în engleză, care este mult mai complet decât cel în română. Pentru cei interesați, în secvențele următoare, am prezentat cum se procedează pentru a obține o versiune în limba română a unei pagini în engleză. Articolul de pe Wikipedia engleză este mult mai complet decât cel de pe Wikipedia română, care arată cam așa și asta e tot. Da? Pentru cei care aveți probleme cu limba engleză, iată cum se procedează. Pe o pagină nouă, selectăm Google Translate, iar de aici alegem tabul Websites. Apare caseta asta, copiez link-ul, Ctrl-C, Ctrl-V și dau să traduc. Da? Corp astral. Diferă puțin aspectul paginii traduse, dar iată traducerea. Explicațiile de aici sunt, în opinia mea, suficient de, hai să spunem, detaliate și urmăresc evoluția conceptului de corp astral în timp. Necesitatea cunoașterii. Așa cum se poate observa din articolul de pe Wikipedia, dedicat corpului astral și din cărțile menționate în bibliografie, această structură energetică este cunoscută din cele mai vechi timpuri. Din motive pe care le-au explicat pe larg Piotr Demianovici Uspensky și Gheorghe Ivanovici Gurdjieff în cărțile lor, aceste informații au fost păstrate secrete timp de zeci de secole și erau destinate doar unui număr foarte mic de cunoscători. Este astăzi necesar ca această cunoaștere să fie însușită de un număr mare de oameni? Având în vedere că întreaga planetă trece printr-o perioadă de criză profundă și mă refer la ciclurile termice de 100.000 de ani, despre care a vorbit pe larg savantul Milutin Milankovic în lucrările sale și care cauzează, între altele, creșterea nivelului oceanului planetar,
apoi a concentrației gazelor carbonice în atmosferă, procesul culminând cu o răcire globală masivă, glaciațiune, cum se numește. Este extrem de important să găsim soluții de supraviețuire în aceste condiții. Pentru că aici vorbim despre supraviețuirea întregii biosfere pe o perioadă de multe secole, nici de cum doar despre supraviețuirea speciei umane. Dacă este să mă refer doar la creșterea nivelului apelor, potrivit unor simulări făcute de universități de prestigiu din lume, cum este MIT, Massachusetts Institute of Technology, sute de milioane de oameni vor fi constrânși să emigreze către alte zone ca urmare a inundării unor vaste suprafețe de teren, vorbim despre zeci de mii de hectare, inclusiv orașe, metropole și sate aflate pe malul mărilor și oceanelor. Cum vom proceda în astfel de situații? Suntem pregătiți? Evenimentele din lume din ultimii 3 ani demonstrează clar că suntem total nepregătiți și pentru evenimente globale mai puțin periculoase decât creșterea nivelului apelor. În aceste condiții se impune un alt nivel al cunoașterii și al comunicării. Avem nevoie să comunicăm la nivel de specie și interspecii. Iar cu mijloacele și tehnologiile actuale doar simulăm comunicarea și ne situăm foarte departe de ceea ce înseamnă comunicare adevărată. Cea mai clară demonstrație este inconștiența și raua voință care domină planeta și care a dus la poluarea radioactivă, la defrișarea pădurilor, la exploatarea sălbatică a resurselor, fără a ține seama de ciclurile naturale de regenerare a acestor resurse și de ceea ce putem numi armonia biosferei. Prin contrast, o foarte bună cunoaștere a corpului astral permite, între altele, comunicarea telepatică, formă de comunicare care permite atât comunicarea directă la orice distanță, cât și comunicarea directă interspecii. Pentru cei care au capacități telepatice, fie și rudimentare, cum este cazul meu și al soției mele, Monica, avantajele acestei comunicări sunt dincolo de orice îndoială. Poate cea mai spectaculoasă latură a acestei comunicări este comunicarea interspecii, oameni-plante, oameni-animale. În fine, comunicarea interumană poate fi dezvoltată la nivele greu de imaginat astăzi, dincolo de barierele lingvistice și culturale în general, inclusiv dincolo de barierele fizice, geografice. Am punctat aici aspectele principale ale necesității de a cunoaște corpul astral la modul general. Corpul astral și comunicarea. Dintre aspectele cele mai neglijate în educația noastră, pe lângă anatomia corpului energetic, este și comunicarea, adică schimbul de energie și informație care are loc între noi și mediul de viață, indiferent de ce anume vrem noi. Simplul fapt că avem un corp energetic ne pune în contact permanent cu un număr uriaș de forme de viață, tocmai prin intermediul corpului energetic. Dată fiind complexitatea uriașă a corpului energetic și dificultatea de a studia în propunzime mecanismele de funcționare, putem face doar efortul de a studia părțile componente și de a învăța să le folosim într-un mod armonios pe cât posibil. Astfel, extrem de puțin oameni sunt conștienți că, ori de câte ori ne mișcăm, oriunde am fi, corpul nostru energetic se îmbină, se întrepătrunde, fuzionează, chiar dacă temporar, cu mii, milioane, poate, de alte corpuri energetice. Orice formă de existență, orice entitate, are un astfel de corp și dimensiunea corpului energetic este mult mai mare decât cea a corpului fizic. Astfel, la un om, corpul astral poate avea o grosime relativă de peste un metru față de dimensiunea sa fizică. Mai mult decât atât, tehnologiile de tip electronografie și Kirlian
au pus în evidență formarea unor filamente care în unele cazuri pot ajunge la distanțe de kilometri și chiar mii de kilometri, făcând astfel legătura între doi oameni, dar în egală măsură și între entitățile pe care le întâlnește acel filament, string în engleză, până la destinație. Deși aceste aspecte erau cunoscute de înțelepții din străvechime, informațiile erau păstrate secrete. Astăzi, știința dispune de mijloacele necesare pentru a pune în evidență astfel de realități, invizibile ochiului și care ies din sfera de sensibilitate a celor cinci simțuri, fiind astfel invizibile. Putem spune că avem tot ce ne trebuie pentru a ne înscrie pe alte coordonate evolutive, cu o singură excepție notabilă, voința de a o face. Fără să intru într-o discuție cu exemple, te invit să reflectezi asupra ce faci tu însuți cu tine. Eu îmi pun de decine întrebări, caut răspunsuri și mă strădui cât pot să mă depășesc pe mine, câte puțin în fiecare zi. Și e departe, foarte departe de a fi ușor. Dar e mult mai bine decât să ignor totul. Dacă fiecare din noi facem acest efort în dreptul nostru însă, schimbările care pot fi făcute sunt mult dincolo de ceea ce ne putem imagina. Interferențele disociative. Am vorbit în cursul 80, legea entropiei, atât despre interferențele asociative, adică acele interferențe care duc la evoluție, la o organizare în alta materie pe multiple straturi ale existenței, cât și despre interferențele disociative. Am vorbit în mai multe cursuri, cursul 6, cursul 11, cursul 12, cursul 76, cursul 86, despre emoții, despre emoțiile negative, care sunt exemple de interferențe disociative. Astfel, dacă ești captiv într-o serie de emoții negative, atunci când treci pe stradă, datorită întrepătrunderii corpului tău energetic cu corpurile energetice ale trecătorilor, tu vei induce în ei acele emoții, acele distorsiuni ale câmpurilor, producând în ei interferențe disociative. Asta înseamnă a face rău din inconștiență. Toți facem asta inconștient, pentru că foarte puțin dintre noi au studiat aceste aspecte, pe de o parte. Pe de altă parte, chiar dacă ai studiat, este necesară o voință ieșită din comun să înveți să-ți coordonezi ființa, astfel încât să faci ceea ce este necesar evoluției. Știm încă prea puține despre noi înșine și asta ne face să ne comportăm ca un elefant într-o grădină cu flori. Înseamnă oare că trebuie să rămânem niște ignoranți, să căutăm justificări pentru a face rău cu intenție? Dacă o vom face, așa cum a spus încă din 2009 în cartea Autodezvoltare Ocultism Extrasenzorial, vom avea aceeași soartă pe care au avut-o dinozaurii acum 65 de milioane de ani. Înainte de a încheia, atrag atenția asupra faptului că depinde de fiecare om în parte ce anume emoții cultivă și, dacă se înscrie pe direcția interferențelor disociative, a emoțiilor negative, este singurul răspunzător de toate consecințele negative care decurg de aici. Disconfort, relații disfuncționale, boală, suferință și, în final, moarte. Trebuie înțeles faptul că, spre deosebire de corpul fizic, corpul astral este mult mai sensibil și mai versatil, pe lângă faptul că este mult mai voluminos decât corpul fizic. Asta poate însemna și o vulnerabilitate mai mare, dar, în egală măsură, și un nivel de performanță și de eficiență, inclusiv energetică, mult mai ridicat. În ceea ce privește relațiile interumane, dacă studiem cu seriozitate anatomia corpului energetic, între care cele două straturi despre care am vorbit, corpul eteric și corpul astral, relațiile noastre vor fi mult mai armonioase,
măcar pentru faptul că vrem să ni se respecte integritatea și sănătatea, așa cum orice om normal își dorește să fie sănătos și integru. Mă opresc aici. Voi continua cu alte aspecte în cursurile viitoare. Îți urez săptămână luminată. Cu drag, Șerban.